Vă arăt colecția mea de măști de la McDonald's. Am 4 măști, este rebondage, dar să încetăm de la prima. Prima normal a fost rebondage, dar după ea a fost acesta. Pinkie Pie, îmi place foarte mult de ea. Are semnul drăguț, părul, îmi place mult la măștile astea că au și păr. Și la ea am primit accesorii, niște acțipilduri pe care le poți lipi pentru a accesoriza masca, dar nu numai pentru atât. Toate astea sunt acțipilduri. Așa? Ea este într-un fel, sunt ca niște ochelari, dar că e mască. Așa, aici are, nu știu se vede, un semn cu baloane, lucește. Și acest de la Transformers, acesta lucește în întuneric și e pe ochi. Dar se poate ține, se poate învârti oricum vreți, da. Apoi să vă mai arăt încă tot de la Transformers, aceasta e foarte tare pentru că dacă îi puneți baterii poate să lumineze. E foarte tare asta. Da, nu prea am ce prinde la ea, dar e foarte tare că poate lumina. Și, în sfârșit, masca mea preferată pentru că are o clamă, este registră, să vă prezint prima. Are aici părul ei, cornul ei strălucios, semnul ei, pe spate tot semnul ei cu 3 cristale, un semnul mai trăpnit. Așa, masca mea, am văzut că ați văzut, și aici am o clamă din păr, părul ei, pe care puteți prinde în păr, e cel mai tare, pentru că să o deschid, și mă doare, gata. Are niște clești foarte puternici, dacă împingeți tare, mă doare. Aici am părul ei, e mov, e foarte frumos și e lucios. Și plus că nu este foarte lung, dar puteți spune că asta este o clamă. Și e cu păr. O șuviță din părul ei. Aici se prinde, are de astea ca să nu vă doară părul când o scoateți. Și cam atât a fost și cu măștile. Colecția mea de măști de la Happy Meal.